În acest moment nu există un asemenea scenariu al relocării meciurilor pentru Euro într-o singură țară. În acest moment nu există niciun fel de informare oficială în legătură cu organizarea în alt loc a acestui campionat european și vă spun sincer că am fi surprinși, neplăcut dacă ar exista un asemenea scenariu, pentru că am muncit din greu pentru organizarea acestui eveniment și mai mult decât atât, eu cred că la anul ne putem mândri că vom fi gazde bune acestui eveniment. Eu nu cred, vă spun sincer, într-un asemenea scenariu, pentru că e foarte greu să modifici conceptul Euro 2020 așa peste noapte. Și mai mult decât atât, toate țările gazdă, organizatoare, având această experiență a ultimilor luni de combatere sau de adoptarea unor măsuri care să protejeze sănătatea sportivilor și participanților, cred că sunt deja obișnuite, s-au adaptat și din punct de vedere al cadrului legal și din punct de vedere al măsurilor organizatorice. Deci nu văd o foarte mare dificultate generată de această criză a COVID-ului, care, eu știu, e posibil să nu-și găsească soluție medicală până atunci. Eu merg pe scenariul în care România va găzdui. Să știți, nu vă ascund faptul că în momente în care au existat dificultate din partea altor state în a-și menține angajamentul ferm față de Euro 2020, noi ne-am oferit să găzduim meciuri suplimentare la București. Ar fi foarte mare păcat să nu avem aceste meciuri la București. Eu cred că putem chiar mai mult. Vă spun că Ghencea, de exemplu, bine, nu poți candida, nu poți angaja meciuri oficiale în condițiile în care nu ai un stadion terminat, dar Ghencea și el poate, pentru că întrunește condițiile UEFA, și Ghencea poate găzdui meciuri oficiale.